Salut! Din regiunea Bundaberg, aflată în Queensland, la nord de orașul Brisbane. S-ar putea să fie auzit deja de faimoasa bere de ghimbir Bundaberg, dar știați că aici este locul de pe coasta de est pe care țestoasele îl numesc acasă? Sau că această zonă este considerată așa zisul castron cu mâncare al Australiei? Iar că în larg se află vârful cel mai sudic al Marii Bariere de Corali. Prin urmare, avem multe obiective de vizitat aici, așa că haideți să pornim la drum. Prima oprire ne poartă în timp. În anul 1770, capitanul Cook a debarcat pentru prima dată în Queensland. Capitanul James Cook este comandantul primei expediții europene documentate ce a ajuns pe continentul australian la sud de Sydney, în Botany Bay. Aici, în Queensland, a avut loc cea de-a doua debarcare a expediției. Coasta Bundabergului are nici mai mult, nici mai puțin de 15 plaje, ca să ai de unde alege. Queenslandul este un stat cu pământuri fertile, sol roșu vulcanic și multă apă, perfect pentru agricultură. Aici găsim fructe foarte bune, coapte de intensul soare australian. Nu rezistăm și luăm o papaia imensă, fruct pe care l-am descoperit în Thailanda. Un deliciu pe care îl savurăm într-un camping aflat, bineînțeles, pe malul oceanului. În camping ne vizitează o mamă cangur cu un pui în marsupiu. Se vede că sunt obișnuiți cu turiștii pentru că nu se sperie de noi și ne lasă să ne apropiem. Ne continuăm drumul către fabrica de bere, care este de fapt o băutură răcoritoare. O afacere locală, deținută de familia Fleming de peste 50 de ani, distileria Bundaberg ne întâmpină cu un centru turistic interactiv foarte bine pus la punct. Cât de frumoase sunt! Și sunt și foarte gustoase. Nu le-am încercat pe toate, abia așteptăm să le încercăm. Până acum ne-a plăcut cel mai mult portocala roșie. Mie. Lui Ionuț îi place ginger beer. Clasicul pe care îl găsim și în București. Probe pentru simțul mirosului. Apetisant! Să vedem ce aromă identificăm aici. Miroase clar a ginger, dar mai mult de atât Ginger! Yay! Și aici
Miroase foarte dulce, gumă de mestecat. Nu știu ce este. Hai să vedem. Mango, nu am știut mango. N-ai știut mango și cât mango ai cules aici. Din parcări. Și aici. Miroase foarte mentolat. Amentosan în miroase. Licorice, exact. Wow. Procesul începe prin râșnirea bucăților uscate de ginger într-o făină grosieră. Se formează apoi un viurt, un amestec format din făina grosieră de ginger, trestie de zahăr și apă, care se infuzează. Pentru ca amestecul să fermenteze, se adaugă drojdie și se lasă la fermentat timp de 3 zile. După cele 3 zile, amestecul este filtrat. Îi se adaugă CO2. Este filtrat pentru a rămâne cantitatea perfectă de ginger în fiecare sticlă. Și aici avem România. După ce am degustat toate aromele, ne putem alege 6 sticle, oricare din ele, să le luăm acasă. Să le luăm în mașină. Tot acasă e. Tot acasă e. A fost un fel de alege-mă pe mine, alege-mă pe mine! Ce ai mult tu? zahăr, dar o să ne descurcăm. Cam așa arată mașina drumeților. Totul pare și este claie peste grămadă. Dar s-a găsit loc și pentru cutia de la Bundaberg. S-a găsit, n-a găsit nimeni, s-a găsit singur. Aici avem mango culese de pe jos. Foarte bune. La plecare ne iese în cale un curcan de tufiș foarte curios. Denumirea e înșelătoare, acest animal diferă radical de curcanul întâlnit la noi, curcanul american. Aici, în Queensland, acest curcan de tufiș este protejat. Dacă ești prins că îl vânezi, riști să faci pușcărie. Rămânem din nou pe malul oceanului, pentru că, așa cum vă spuneam, avem de unde alege. Mergem să vedem țestoasele!
Între lunile noiembrie și ianuarie, pe coasta Queenslandului, vin foarte multe țestoase să-și depună ouăle pe plaja pe care s-au născut. Ele o regăsesc după ani buni pe baza câmpului magnetic, un fel de GPS al lor. Folosesc câmpul magnetic al Pământului pentru orientare. Mi se pare incredibil. Da. După ce depun ouăle, durează cam 8 săptămâni și avem puișori. Facem parte din grupul 2. Centrul de țestoase Mon-Repos este dedicat de peste 40 de ani cercetării și conservării acestei specii. Plaja Mon-Repos și împrejurimile sale sunt cel mai important loc de cuibărit al țestoaselor de pe coasta de est a Australiei. Here at the southernmost end of the Great Barrier Reef, you'll find a globally significant marine turtle breeding site and one of the few with long-term research monitoring. There are very few places on Earth that you can have a turtle encounter like we may have at Mon-Repos. The Great Barrier Reef is a wondrous marine paradise, stretching over 2,300 kilometers along the Queensland coast, and is home to... Din păcate, în această noapte, țestoasele s-au arătat doar la televizor, timp în care o parte a echipei torcea încet cu capul pe masă. Călătorul îi stă bine cu drumul, dar uneori și mai bine cu somnul. Nu ne mai săturăm de frumusețea plajelor care pe această coastă sunt împodobite cu o mulțime de faruri de navigație ce au călăuzit vasele europene timp de mai bine de 100 de ani. E spartă. Pe această plajă am adunat câteva nuși de cocos, ocazia perfectă pentru Ionuț de a se specializa în meseria de macetar coconutier. De data asta nu am mâncat nimic, toate nucile au fost, din păcate, stricate. Vă mulțumim că ne urmăriți! Nu uitați să ne dați un like și să vă abonați la canalul nostru dacă nu ați făcut-o deja. Pe curând!